Bună ziua! Eu sunt Klaus și astăzi o să jucăm un episod din Minecraft mai lejer. Mai nou o să facem niște mici construcții. Și vreau să-i fac o promovare lui Horațiu Lup. O să aveți canalul lui în descriere și intrați să facem cât mai mulți abonați. Așa. Deci, m-aș gândi să fac... Ce să fac? Nu știu ce să fac. Facem ceva genul casă. Așa. Asta va fi casa. Spun niște clei de culoarea asta. Dacă vreți și voi promovări, nu trebuie să plătiți absolut nimic. Trebuie doar să dați like, să vă abonați și să îmi scrieți mie în comentariu. Vreau și eu o abonare și o să vă spun în episodul viitor despre abonare. Punem niște acacea. Cinervantul. Nu, știi ce? Și aici să fie ușa. Nu vreau painting-ul. Să cred că la început ușa am uitat. Să facem o casă mai haioasă. Nu scrieți ceva de genul ce case vreți de faci, pentru că acum eu doar mă distrez. Pentru că dacă aș vrea să fac o casă genială, aș face-o. Cum am făcut și pe episodul celălalt mai de mult din Braț la Mineri, la 10 case frumoase am făcut acolo. Dar pot și foarte frumoase dacă vreți. Îl cunoașteți pe prietenul meu Hori, care o să fie lui în descriere și el o să spună oh my fucking god. Ce dracu de...
prostie am făcut. I-am dat foc la casă. Ca să-mi placă. Ce frumoasă să arate. Distrus o casă. Și cam atât cu episodul acesta. Eu sunt Claus. Pa!